Bine ai venit la un nou video! Astăzi îți prezint cum am montat banda LED pe treptele unei scări și setările pe care le poți face la controllerul utilizat în acest video. Această scară are 15 trepte și la fiecare treaptă este adus un cablu 2x0,75 mm de la o doză montată sub scară, unde se montează sursa de 24 de volți curent continuu și controllerul benzii LED. Pe prima treaptă de jos și de sus este adus un cablu pentru cei doi senzori de mișcare. În fiecare treaptă este încorporat un profil de aluminiu pentru montajul benzii LED. Aceasta este banda LED pe care o voi monta pe treptele scării. Ea se alimentează cu 24 de volți curent continuu și are o putere de 11W pe metru. Așa arată acest model de bandă LED. Pe o parte se conectează borna minus, iar pe cealaltă borna plus 24 de volți curent continuu, iar din 5 în 5 cm aceasta se poate tăia. Primul pas a fost să măsor și să tai banda LED cât am nevoie pentru fiecare treaptă, apoi am lipit cu cositor conductorul roșu la plus 24 de volți curent continuu și conductorul negru la borna minus pe banda LED. Pentru a lipi banda LED de conductori am folosit un creion de lipit și cositor de 1 mm. Dacă nu ai nicio idee cum să lipește și vrei să vezi, scrie-mi în comentarii și voi face o mică prezentare cu câteva lipituri. După acest pas am așezat și lipit banda LED direct în interiorul profilului de aluminiu, deoarece aceasta are o bandă dublu adezivă pe spate. Acestea sunt capacele pentru profilul de aluminiu, le-am tăiat pe dimensiunea fiecărei trepte. Capacul pe profilul de aluminiu se fixează foarte ușor, se observă. El are pe el și o folie de protecție pe care o îndepărtez. Aici, în această doză, am montat sursa și controllerul benzii LED. Fiecare cablu de la trepte este conectat la controller, la fel și cei 3 senzori, 2 de mișcare și unul de lumină. Cel de lumină l-am scos aici în exterior. Cu ajutorul senzorului de lumină pot seta controllerul să aprindă banda LED doar când se întunecă în casă. Pentru a intra în parametri la setări se apasă butonul M 3 secunde. Parametrul Out White Step este pentru banda LED cu tensiune constantă. Mai sunt încă 3 parametri aici, dar eu am nevoie de acesta în acest caz. Parametrul Off are două moduri, eu îl aleg pe cel one by one, adică să stingă treptele una câte una. Parametrul Push îl las pe funcția cascadă, mai sunt și alte 3 funcții aici. Parametrul Lux Set este să țină cont de senzorul de lumină pe care îl pot dezactiva sau activa și îl pot seta să țină cont de câtă lumină mai este în casă, de la 10 la 200. Pentru a salva și a ieși din parametrii setărilor se apasă butonul M 3 secunde. Acum pe funcția White Step am câteva setări importante. Setarea Step reprezintă numărul de trepte, aici am 15. Setarea Bri este pentru a ajusta intensitatea luminii benzii LED. De la setarea Mod pot să aleg cum să se aprindă treptele, eu o las pe 1, adică să se aprindă și să se stingă treaptă cu treaptă. Ultima setare a funcției White Step este viteza de aprindere și stingere a LED-urilor pe fiecare treaptă. Se poate ajusta între valoarea 1 și 8. La 8 se aprinde foarte repede. Pentru a salva setările pe care le-am pus, apăs pe butonul M 3 secunde. În acest moment am oprit senzorul de lumină și banda LED se aprinde treaptă cu treaptă atunci când unul din cei 2 senzori de mișcare mă detectează. Cu setările pe care le-am făcut, treptele se aprind una câte una, au o mică întârziere, apoi se sting una câte una de unde s-au aprins prima dată.
Aici încă nu am fixat acest senzor de mișcare, deoarece plinta încă nu este tăiată și lipită. Îl voi face după aceea. Dacă ai vreo întrebare, o poți scrie în comentarii. Dă-i un like dacă ți-a plăcut acest video. Poți deveni membru al acestui canal prin apăsarea butonului Alătură-te sau de pe linkul din descriere și ai acces la toate beneficiile de membru. Eu îți mulțumesc pentru vizionare și te invit să vezi și alte video tutoriale și prezentări foarte utile printr-un click pe una din ferestrele de pe ecran.